Salutare și bine ați venit la un nou clip, Alex și Dragoș. Hai să vă zic în câteva cuvinte. Dragoș este proprietarul acestei mașini, iar Alex este băiețelul lui de 10 ani și ei doi se uită împreună în fiecare seară la clipurile noastre și faza tare e că în momentul ăsta lui Alex probabil îi bubuie inima că nu se aștepta la treaba asta. Sincer îmi bubuie și mie că mi se pare foarte mișto faza. Suntem într-un X3M 2018 3.0 B58 360 de cai de fabrică. Avem o revizie, filtre și ulei, avem o verificare mecanică, posibil să fie niște chestii de văzut pe la frâne, de verificat doar și o să fie tare clipul ăsta de azi, că mai avem niște chestii drăguțe. Și mai avem ceva drăguț acolo. Uitasem, scuză-mă, uitasem. Da, scuză-mă, că n-am... Scuză-mă pe mine. Deci ce facem? Trecem la treabă cu asta? Trecem la treabă cu toate. Gata, haide. Fața e totală. Atât. Ia gurică. Stai un pic, că era ceva pentru un pic. Da. Imediat vi-l dau. Stai, îl ține. Gata, e pentru tine. Am înțeles. Alo? Salut! Da? E Alex la telefon. Salut, Alex, ce faci? Toate bune? Te aștept la coastă. Ne vedem aici? Hai, vino aici la noi un pic. Deci avem așa: înlocuire, filtru și ulei motor, igienizare profesională, verificare mecanică generală și diagnoză. Greu. Hai, Alex, la treabă. Hai. Bun. Ce facem acum? Alex, tu și Alex, tu facem verificare de plăcuțe întâi, să vedem cum stau. În bord îmi arată că mai are 2000 de kilometri mașina până schimbăm plăcuțele, dar o să verificăm și vizual și cu aceste scule speciale de măsurat grosimea plăcuților. Treaba asta în felul următor: în funcție de cât arată acolo grosimea, căutăm cel mai apropiat ajustare pentru plăcuțe. Și pe față este la roșu și mare 3 mm. Vezi? Uite, am roșu 3 mm, am galben 4 mm și dacă trec la verde, variantele când sunt plăcuțele noi, am 10 mm, 12 mm, 8 mm. Astea sunt cele 3 variante verzi. Bune, adică. Da, în standardul bun. După care intri pe galben și după care intri pe roșu. Mașina noastră a intrat pe roșu. Bun, o să anunțăm pe băieții la recepție. Ne uităm și pe spate. Pe spate plăcuțele au 8 mm. E varianta verde. Deci, plăcuțe față. Începem cu articulația. Facem o vizualizare la pivoți, la burdufe, la bucșile de basculă, la brațele complete. Nu prezintă nimic de schimbat. Deci pe partea de articulații față nu necesită nimic momentan. Hai și pe spate, ne uităm un pic. Absolut nimica. Totul e nou. Nu nou, e bun, arată bine. Nu e nimic. Aproape nou. Da. Bun. Noi să vedem acum la cutia de viteze dacă apare ceva pierderi, etanșeri, ceva probleme. Pe transmisie, nimic. În schimb, între motor și cutie avem o mică pierdere. Între motor și cutie, că fac băieții ăștia gălăgie aici, a? Și n-au văzut nimic. Uite, vină cu asta aici. Adică, uite, fix acolo. Acolo. Da, se vede că ar fi o umezeală. Trebuie văzut dacă vine de la simmering-ul de la palier, de la bibliotecă din spate, sau vine din altă parte. Acolo avem un mastodont puternic, un boost departe. Care arată bine? Da. Cam atâta pe partea asta. O lăsăm jos și ne apucăm de revizie, deci teoretic ar avea de schimbat plăcuțele față și îi face revizia și să vedem cu acea mică pierdere care, bine, încă nu-i pierdere, e doar o umezeală. În viitor o să trebuiască remediat acolo ce e de făcut. O să vedem despre ce e vorba și anunțăm băieții de la recepție și clientul când o să vină. Hai la treabă. Erau mai erisite alea de la De la Red Bull. Red Bull.
Erau... PS58. Bine, i-au anulat foarte multe chestii. Anulate, da, că erau anulate, cred. Da, bine, mă uitam aici pe accesorii. Pe Da, m-am uitat și eu. E limitat. Dacă vrei să lucrezi cum trebuie la accesorii, trebuie să dai. Da. Ventilator afară. Ventilator afară. Dar are răcitor, ventilator, firul, furtună e pe aici. Da, are de-a furtunuri de nebunești. Când tragi de ventilator mai are încă câteva clipsuri pe el de... Da, interesant. Rezistență separat de răcire pentru admisie. Admisie, nu? Păi da, că ăsta e de antigen. Și ăsta e tot antigen. Este Și ăsta e sistemul normal și ăsta e altul ălalt. special pentru răcire, nu? Cureaua e pusă invers, are întinzător de la reversibil pe alternator, nu? Da. Păi întinzătorul ăsta, deci, uite că se vede arcă. Se prinde pe carcasa de la alternator. Da, probabil. Halfway done with the project. Beat go monsters like this. I can see me doing this track. Cause the folks stay stop in the middle of the mosh pit. You looking very mirror. Next time my mirror is scared. Why you so big and full of time and tear? You gotta stop saying you legendary. Contentment is necessary. My life, jump shot, long range, all net. Y'all already know I like ballin'. Flow so drip like faucet. I don't know what to say, most of y'all rapping for recognition, but the glory you getting belong to the Christ, and I said this before, so this'll be my final visit. Last to hit opposition, this your competition. I do lay up on them, drive around her like a free man, more gang, there's a captain with my leg up on her, yeah. Y'all be rapping but ain't saying nothing, y'all be yakking paid like you been making budgets. It's the same discussion, never carried out. Bro, you haven't moved, look at your whereabouts. This is the moment that you have been waiting for. I ain't gonna hold you, I'll leave you a story. You will never amount to nothing in your life if you take God's glory. M. Încă un motor la verificat aici. Ce avem, Dragoș, aici? Un M2. M de la Maricel 2. Da, un N55. Nu de la Nicu. Nicu Și bă de la... 55. Ok. Și cu astea? Hai, o să vedeți imediat. M de la Power. Că urmează să le montăm pe mașinuță. Să văd despre ce e vorba aici. Cam așa afară. Cuple frumos. Deci azi schimbi la ăsta traseul de interculări? Da. Ok. Bine, se numește charge pipe. Pe ieșirea din turbo până în intrarea în intercooler gen, și ieșirea din intercooler până la intrarea din admisie. Se vinde în metal cu... Da, ce se vede aici. Aline, dar tu ce faci acolo? O bucată de carton cu față de masă pusă aici pe banc. Acum cu asta vezi. Yep. Ia zi-mă, Dragoș, ce verifici aici? Are un cunoc să vedem dacă se întâmplă ceva dubios sau dacă nu se întâmplă nimic. Dar în mare nu se întâmplă nimic. Prea nouă mașina. Bine. Hai, lasă că au venit mașini noi aici, Și asta e adevărat, da. dar asta se prezintă bine. Au pus mă și pe PM-urile astea furtunuri metalice, alea ceva. Au păstrat pe stoc. Păcat, mare păcat. Păstreze costurile mici și prețurile mari. Au mașini de genul, da. Cred că un pic din ambele. Așa. Vali e legătura. Primul filtru de M. Generația... Geu. Asta e Geu. geu, clar. Arată bine, bă. Arată bine, nu. Se vede negru, dar nu e chiar.
Crezi? Da. Chiar bine. Arată bine. Pentru ce căluțe are, e în regulă. Ia zi, Dragoș, ce trebuie să faci acum? Trebuie să scot intercoolerul afară și trebuie să dau ventilatorul pe ăla. Binișor. Binișor, arată binișor. O fi o coincidență? Ce? Sigla de BMW, Italy. Așa. Și aici scrie Bosch, Made in Italy. Albastru cu albastru. Altceva. Și avem aici ciorbă de tocăniță. Haide, bă. Să-i punem ulei. De sub acolo și nu prea am spațiu să o scot. Trebuie să eliberez un pic pe aici și de asta o să dureze un pic mai mult până fac lucrul. Ce te chinui, mă, Dragoș, aici? Fac conducta asta afară. Ce mai fac spațiu? N-ai spațiu? Nu. Micuță jucăriaș. Băiat mare e jucărie mică. Adevărat. Ce avem aici? Conducta devine în clapetă și în intercooler. Acum trebuie să o construim pe elaltă. Stai acolo o dată. Ia zi, Dragoș, termin niște controverse. N55 sau B58? Vorbim doar de motoare, că de mașină eu știu în ce direcție mă duc. Bă, Nu mai vorbim de S58, că acolo... sincer să fiu cu tine, cred că B58. Cam toată lumea a zis că sunt cele mai reușite motorașe. Bine, nici ăsta nu cred că e rău. Nu e rău deloc, îți dai seama. Hai și băștinică aia a fost de confirmare. A întrebat Bogdan, ia zi, Uisam, e bine? Și Uisam eu, da. Dar ce s-a auzit, bă? Gata, Lego? E focul la gata. Adică am strâns astea, dopurile astea două, am pus senzorul aici, dar asta încă nu e gata, că vreau să văd exact ce poziție trebuie să aibă. Să pot să mă mai mișc cu ele, știi? Dacă am nevoie. Mi-a fulgerat mâna, ești nebun? Da. Ia zi, mă, Dragoș, te distrezi? Puternic, pe interior. Hai de viața mea. Dragoș, mă, abia aștept să vină M-ul ăla să fac. Uite la punct. Mai bine de mine. Astăzi am avut o zi, mi-am decupat asta să mi-l pun aici. Ai avut o zi productivă? Ți-ai făcut limonadă? Mi-a făcut limonadă, deci nu vreau să zic că am avut timp, doar că n-am avut nici pâlnie, nici stricurătoare, nici storcător sau ceva și am tăiat o lămâie până am băgat o bucățică cu bucățică pe toată în sticla asta. Asta, atât vreau să zic. Da, ești băiat. Dacă mi-a dat televatorul. Uitam să apă al tău, după al meu, tot așa. Dă-te mă, ți-am zis. Că asta e grea. O fi mică așa, dar... Prea pare încântat așa. Aia, ba da, nu, aia. M-am chinuit un pic ca să pot să scot și conducta vieții și m-am chinuit să o și pun pe poziție. Că e spațiu Limitat din Da. cauza... A fi porcul mare, scoteți mic. Vino un pic, Alex. Amintea mea zis am care 50 de minute strângere la mașină și zic aici, uite. Filmează un pic. Bușon de golire ulei motor, înlocuiți rondela. Și zic, mă, ce e aia rondela? Bine,
pare să fie șaiba, dar adică să căutăm să vedem cum arată rondela, dacă scrie ce a scris. Rondela 1.6 deci. Uite ce piesă trebuie să înlocui. Motor. La fiecare revizie. Odată cu bușorul trebuie să înlocui rondela. Deci acum când sună cineva și zice salut, vreau și o revizie de 1.6 DCI și îi zicem filtre ulei și rondelă. Păi, omul îți dai seama când aude și rondelă o să zică hai că nu fi, sună rondelușa. Sună ceva mic, da. Ceva mic. Eu nu sunt de aici. Alo, Alex? Vino să iei mașina, te rog. Hai că se aude bine și asta. Chiar da? Chiar da? Am ajuns la detailing aici cumva sau? Trebuie. N-am ajuns, a? Bun. Ia zi, Vali. Dăm pe confort deocamdată, că e drumul naș pe aici, n-avea rost să... Am înțeles. Păi ce să zic, am plecat în probe cu mașină. I-am făcut revizia de filtre și ulei. Și Și facem o tură cu ea acum. ce frumos aude. Suntem pe confort acum. Unde e linie dreaptă? Că e o diferență cu voi. Așa. Ce de zâmbete avem aici. Hai că n-am fost chiar asta de greu. Și cât a durat? Un minut? Exact, fac, da. Un minut a durat. Presimt cam așa a fost. Asta crezi că este la editare, un minut, a? Cam așa, da. 20 rupe, pac. Ai rezolvat-o repede. Da. O chestie care mie nu-mi place e că la mașinile performante, cel puțin la BMW, nu știu la restul dacă au sau nu ai jojă. Adică dacă la o mașină de stradă, nu știu, la o mașină normală au scos joja, poate o înțeleg. La mașina asta mi se pare crimă, adică mi se pare că Nu știam asta. că n-ai Da, jojă asta, și nu adică așteptam. e o mașină făcută să mergi tare și așa și atunci ar trebui să poți să verifici uleiul fizic. Da, înțeleg că e electronic totuși așa, dar nu. Adică eu personal n-aș putea să mă bazez N-are doar nimic pe... de... La Volvo știi că am găsit una de mică de service? Nu, asta n-are nimic, n-are nici E măcar. una super mică pusă... N-are nici măcar loc în care să bagi tu joja de service sau ceva. Da. Văd că și-a ridicat un pic. Da, și-a ridicat un pic turația. Ok, deci la maxim. E bine. A coborât și relantiu. Ok, hai să vedem. Hai că a apărut un zâmbet pe buze. Că este. O să acționez așa ușor. Ok. Bă, este. Nu, merge. Bă, o să mărturisesc că la început m-am declarat non-fan, nu știu, nemulțumit, pentru că mi-aminteam eu că a mai fost dată un la noi și nu mi s-a părut așa, dar e ce trebuie, merge tare. Ok, mai tare decât mă așteptam. Ia zi, Bogdan. Ce să zic, mă, 4, 8, 100, e destul de... E un timp corect, zic eu. Da. Cutia, un ZF cu care ne-am obișnuit și ne place. Sunt curios ce zice Alex acum când se uită la clipul ăsta. Și nu Alex ăsta de filmează. Da, nu Alex ăsta, Alex Junior, care el a fost cel care i-a spus lui Dragoș, tatălui, hei, vezi că mergem la băieții ăștia. Tare fază. Apropo, odată cu chestia asta, cu faptul că vedem foarte mult interes din partea oamenilor care ne urmăresc vis-a-vis de noi ca și atelier, vis-a-vis de noi ca și oameni și de, nu știu, de coastă ca și comunitate, vrem să facem o treabă tare, suntem
ultra curioși să ne... Chiar am vrea, dar clipul ăsta face 42.700 de vizualizări. Jur că mi-aș dori 42.700 de comentarii. Chiar aș vrea să comenteze toată lumea. Dacă ar fi să organizăm un eveniment, ar fi primul, vă zic de acum, în aproape 4 ani, Coasta de Est în Friends, și să ne vedem, să zicem, undeva, poate într-o zonă de munte, nu zicem mai mult de atât, și să-l anunțăm și din timp ca să știe omul, știi? Adică nu putem să zicem, hei, vedeți că în weekend ne vedem nu știu unde. V-ar plăcea? Ați veni? Chiar vrem să scrieți chestia asta jos în comentarii, ca să ne gândim cum să organizăm treaba. Ne-ar plăcea să facem un weekend, sincer, să organizăm un weekend la munte, Coasta de Est în Friends. Ce zice Alex? Nu Alex mic, Alex în spatele camerei. Dă-l în cap. E bine? Da. Da, ne place mult ideea și vrem să știm de la voi. Ne-a salutat cineva, ai văzut? Da. Mi-a dat și flash și a și scos mâna pe citare. Da. Una dintre chestiile pe care ne-a zis-o Dragoș, proprietarul mașinii, ne-a spus ce îi place cel mai mult la mașină. Adică ne-a dat câteva liniuțe. Direcția, extrem de precisă și, sincer, simt chestia asta acum. Chiar e, nu știu cum să zic, rigidă, dar în sensul plăcut, că știi, poate rigid înseamnă altceva în general. Motorul, din păcate, la o talpă scurtă am ajuns la 130 și asta e limita de viteză. Altă chestie e că, da, e SUV, dar nu se simte ca un SUV, se simte ca o mașină sport un pic mai mare. Da, și nu. Sunetul tobelor ar mai fi una dintre chestiile puse pe listă de către Dragoș, mai ales pe decelerare. Se aude într-un fel. Farurile adaptive la drum sunt senzaționale, sunt convins de lucrul ăsta, nu putem să testăm acum fiind zi, dar na, farurile de BMW sunt într-un fel, mai ales la modelele mai noi. Hai că a început și ploaia. A simțit cineva, bă, că am trecut în modul sport, incredibil, bă, ăsta e norocul nostru. Da, mă, ce să mai punem la lista aia? Dragoș mai zicea de suspensiile adaptive și eu zice și de confort. Nu știu cum stai tu, dar stau destul de bine în mașina asta. Mașinile, cele două mașini de azi sunt similare, până la urmă, ca și performanțe. Suntem curioși să ne scrieți jos în comentarii pe care dintre ele ați alege-o și de ce. Și mai vrem să ne scrieți ceva în comentarii dacă ne vedem la vară, la Coasta de Est în Friends. Nu-ți place cum sună, Alex? Coasta de Est în Friends? Sună bine. Mi-a venit așa, acolo, gata. Ne vedem data viitoare. Pune tu mâna pe ăla, ca să... eu nu pot să iau mâna pe ăla.